scoate de acolo! Păi el trece pe unde e ca lumea, nu se bagă pe unde e. Aici nu e. Tot în aia e. Bă, dați-vă de acolo, pe bună că stați. Taci mă din gură. Lasă-i mă! Nu stai chiar acolo în buza noroiului, că nu știu unde e. Acolo trebuie să mergem, bă! Acolo. E noroiul. Ce coborârea dracului iau acolo? Serios? Hai. Uite, exact pe unde e banda, pe acolo, tăiată în jos. Hai să mergem mai în fund. Hai, co! Băi, ha, urceni și ălea în noroi. De departe! Mișco! Ia uite. Aoleu, Petre. Mamă, ce coborâre a pizdi. E că? Da. Da, uite, vezi? Șmecherii. Au tăiat-o pe acolo. Le-a pus creangă. Da. Cum e? Ha? Cum e? Hai putem pune neapă, ia. Pe mijloc, pe aici, pe așa, pe altul. Ce? Uite dacă e brațul ăla de acolo pe acolo. Da, da. Înțelegi? Bogdane! N-am pus. Hai coa! Pe acolo. Ha? Hai să uite aici. Dar bă, că aici au pus. Dacă nu mai tai. Să vrea să faci. Ține-l drept! Acum e acum! Să-mi bag! Super tare, frate, aici e! Aici e peleaua. Dai prin mijloc cu gaz! Te sui! Da, te lași mai pe spate un pic și-i dai! Mai pe spate! Arată, bă! Hai,
malești. Facerea de mine? Pute-le-a de mamă.